Salut, sunt Mihai Ștefanu și aceasta este prima ediție a Web Talk Show. Astăzi, ca partener, l-am pe invitatul permanent, dar fără nume. Salut! Salutare! Bă, afară e o vreme atât de nasoală. Mă, urât e, dar ce să-i faci? Mai cu crize, mai cu vreme nașpa. Trebuie să mergem înainte, nu avem de ce să stăm în loc. Viața merge înainte mereu. Mă, da, în România parcă nu era criză, când ne-a zis Băsescu de vreo nu știu câte ori și Boc de vreo... Nu, dar de ce l-a cus pe domnul Băsescu? Te rog frumos, e cel mai iubit președinte. Da. Eu îl venerez. Așa, domnul Boc a spus chestia asta. Domnul Boc a zis cu criza. Dacă domnul Boc a zis cu criza, foarte El bine. să rămână cu criza, noi avem altă treabă. Păi se pare că au scăpat ei de criză, nu știu, oricum nu mă interesează, nu e Anyway. treaba mea, dar am găsit un banc senzațional pe caz3.info. La Radio Erevan, un ascultător amărât din România întreabă: de ce trebuie să strângem cureaua în perioada asta de criză? Radio Erevan răspunde: de gât. Este extraordinar, este senzațional. Sfatul e bun, dar nu cred că noi ar trebui să fim ăia care trebuie să ne strângem de gât. Ce oamenii care ne reprezintă, prinzi ideea. Adică, nu e normal? Nu știu, eu nu sunt apolitic și până la urmă în discuții de astea n-aș intra, dar am să fac totuși o remarcă. Parcă politicienii noștri trăiesc într-o altă lume, parcă ei ar fi undeva sus și noi am fi acolo jos și de sus nu s-ar vedea ce e jos. Dar lăsăm asta la o parte că nu e prea interesant, însă am o știre. Cunoscutul regizor Steven Spielberg a primit o ofertă din partea studiourilor Warner Bros. De a realiza un film despre viața lui Moise intitulat Gods and Kings, informează Deadline.com. Da, păi Steven Spielberg, băiatul ăsta cam face filme proaste așa, de la un timp cel puțin am văzut un film, Just Like Heaven, e bazată pe cartea scrisă de Mark Levy și dacă e adevărat, și părerea mea e că e foarte prost regizat și adică n-are nimic captivant, e foarte boring, plictisitor și low budget în același timp. Respectă cartea? Adică se merge pe... Asta e toată o respectă, dar cum să zic, e o comedie foarte proastă, deci știi cum e, nu știu, poate cum a fost de exemplu American Pie, ultimul American Pie 8 sau nu știu care era, 7, 8, care nu mai avea aceiași actori care erau și în celelalte versiuni. Știi? Da. Adică și foarte multă lume, din ce am citit pe net, cum zic eu, nu a fost așa de impresionată de faptul că s-au schimbat actorii. La fel și asta, nu e captivant cu nimica. Mai bine citești cartea decât să te uiți la film. Hai să-ți dau un exemplu de alt film prost sau de altă serie de filme proaste. Este vorba de seria Harry Potter. Eu am citit și cartea și am avut ocazia. Sau de Harry Potter. Și am avut ocazia. Băiatul ăla nu l-am înțeles niciodată ce face el de fapt. Băi, gusturile nu se discută. Nu se discută niciodată, dar eu vreau să spun că am avut ocazia să citesc și cartea, să văd și filmul și vreau să spun că filmul nu respectă deloc cartea. Se pune accent prea mult pe alte lucruri care nu sunt importante, practic, pe care cartea și autorul cărții nu le-a scos. Oricum, într-un film nu poți să prezinti prea multe dintr-o carte, dar sunt filme foarte bune făcute după cărți și chiar mai bine decât cărțile, știi, dar unde e low budget și unde e de Steven Spielberg, părerea mea, nu prea merge treaba. Că tot vorbim despre lucruri proaste, hai să vorbim și despre gropi. O groapă din asfalt l-a scăpat pe un om de mărul din gât. Drumurile proaste pot salva uneori vieți. Un călățean de 52 de ani și-a revenit după ce ambulanța a intrat într-un crater de pe șosea. Mai pe scurt, omul avea în gât un măr care nu-i permitea să respire. Da. Am remarcat și o știre asta și ce nu am înțeles, adică nu că n-am înțeles, ți-am mai zis și ție, adică omul respectiv cum mânca mărul? Eu nu prind ideea, știi? Eu cred că îl mânca cu limba. Oricum, până la urmă se dovedește că gropele din România sunt totuși bune la ceva, dar mărul cum l-a mâncat? Adică el mănâncă mărul cu totul, bagă în gură, nu mai mestec. Eu știam că îl muști, mesteci, înghiți și... Nu? Uite, de exemplu, strada pe care la școala mea era plină de gropi. După ce am terminat eu școala, s-au asfaltat și gropile și cred că asta spune tot, e România. Ce să mai... Nu ai ce să comentezi, e țara tuturor posibilităților. Păi, dacă ai vorbit și tu despre filme, hai să vorbesc și eu despre un film. Eu recunosc că nu prea mă uit la filme. Cred că sunt o pierdere de timp, dar într-o seară eram pe... Sunt mare cinefil.
Scuză-mă, te-am întrerupt. Zapam la televizor și am dat pe HBO pe un film care se numește Sex Drive, un film bestial, după părerea mea. O comedie cu adolescenți în care sexul este la el acasă în anumite momente și este foarte bine integrat în scenariu. Filmul are două versiuni, cea teatrală, cea care a fost dată la cinematograf, și una unrated. Bine, e recomandat să o vezi în primul rând pe cea teatrală și mai apoi să o vezi pe cea unrated, pentru că s-ar putea să-ți faci o impresie puțin greșită despre film. Da. Ziceai că e comedie? Da, e o comedie cu adolescenți. Eu nu sunt cu... Cum zic eu mă uit la filme în general care mai am ceva de învățat din ele. Cu sexul... Deci nu sunt scene explicite de sex. De fapt sunt scene explicite de sex, dar nu se face... Mă rog, nu mai vreau să intrăm în detalii. Și că tot ziceai de filme și seriale, trebuie să anunț lumea, cei care știu de South Park o să reînceapă de pe 5 octombrie, o continuă sezonul 15 și o să fie foarte fain. Cel puțin așa promit cei de la South Park Studios. Așa că ești pe fază. Da, și eu sunt oarecum un fan South Park, nu știu cât de fan South Park. Avatarul meu de pe blogul meu, mihail-ștefanu.info, este un avatar creat pe South Park Studios. Da, dacă tot vorbeam despre începuturi, noi am început astăzi și continuăm și vinerea viitoare aici. Bun. La ce te uita săptămâna asta la televizor? Pentru că au început două show-uri, de fapt unul a început săptămâna asta, unul săptămâna trecută, e vorba de X Factor și Vocea României. Ce părere ai de X Factor? Mi se pare ceva foarte, foarte fain, adică în primul rând foarte diferit de România Au Talent, care mi s-a părut o manelă reală, frate, pe bune, nu... Deci, manelă reală. Nu, aia nu-i emisiune. Asta mi s-a părut, se simțea că e ceva lipsește, dar de fapt nu-i lipsea nimic, că era prea curată emisiunea și prea... nu existau oameni duși cu pluta care să vină și să facă nu știu ce nebunii. Jumbușlucuri, da. Da, deci chestii care n-au nicio noimă, înțelegi? Da. Adică părerea mea, mi s-a părut fain. Cel puțin a fost o melodie foarte faină care mi-a plăcut mult. Nu mai știu tipul care a cântat-o. În schimb, am căutat melodia și am găsit-o. Se numește The Script, The Man Who Can't Be Moved. O să punem și la descriere ca să... în cazul în care nu știați, noi încercăm să păstrăm acest show cât mai curat, dar în descrierea show-ului și de asemenea și la noi pe site veți găsi toate resursele care le-am folosit în acest show, link-uri către știri, către videoclipuri, către melodii. E ok. Bun, acum să spun și m-am zbătut ceva oricum să găsesc melodia și a fost chiar cântată în prima emisiune. A fost chiar foarte faină și interpretul respectiv. Hai să spun și eu ceva despre X Factor. Amândouă formate, atât X Factor cât și România Au Talent, au același părinte, Simon Cowell, care le produce, Da, acum a intervenit problema, au același părinte, dar nu au același om care produce, pentru că la România Au Talent a fost foarte multă melteneală și aici au fost foarte mulți oameni care au venit, au cântat bine, au fost aleși sau unii nu au fost aleși și atât. Deci nu au fost cel puțin până acum n-am văzut să se voteze pe cauză, pentru că ce se întâmpla în România Au Talent, s-a votat pe cauză. Așa au câștigat Adrian Tuțu, pe cauză, nu pe faptul că cânta. Să spun o chestie. Dar nu intrăm în mai multe detalii, că nu, dacă e să fac o scurtă remarcă, în acea seară când a fost finala România Au Talent, a fost un meci de fotbal Steaua Dinamo. După ce s-a terminat meciul, normal, lumea s-a dus pe Pro TV și pe cine l-a văzut? Pe Adrian Tuțu, care a fost pus ultimul, dar totul a fost întâmplător, da? Să nu înțeleagă cineva că avem ceva cu Pro TV sau cu Antena 1. Eu, părerea mea despre X Factor, părere sinceră, este că la capitolul imagine și regie, poate e sub România Au Talent. Bine, ținând cont că Antena 1 nici nu poate să transmită la definiție înaltă în HD pentru că n-au aparatura, dar ca și content, de strict emisiunea, a fost ok. Aia era strict o emisiune de divertisment, adică nu era melteneală. Dar nu am văzut tot felul de tâmpiți retardați, îmi cer scuze pentru cuvintele mele, dar chiar asta a fost, nu știu dacă mai ții minte, la România Au Talent, a venit unul cu măsa, care au făcut pe acolo show, el se făcea că e metri și nu știu ce nebunii. Nu, aici chiar la X Factor chiar au fost niște voci adevărate, niște voci... Păi da, au venit niște oameni, au cântat și au fost aleși și au plecat. Și de asemenea salut un show de la Pro TV, care și el este foarte curat, Vocea României. M-am uitat un pic la show și chiar a fost ok. Chiar formatul emisiunii a fost interesant, că nu mă așteptam să fie așa, adică faza cu alesul, da, știi? Și faza cu întorsul, cel puțin că m-am uitat când se întorceau. E ceva special și până la urmă
după câțiva ani de secetă în divertismentul de televiziune, când vedeam numai maneliști și pițipoance, mai vedem și alte lucruri la televizor, pentru că lumea și-a dat seama că totuși OTV-ul nu prea mai merge acum, sincer. Da? Până la urmă... Aia tot o să aibă oameni, adică cel puțin acum câteva seri m-am uitat la OTV, bine, au fost în trecere, deci nu... Da, și eu mă uit tot în trecere, că nu suport. Deci erau oameni care chiar sunau și vorbeau acolo cu moderatorul emisiune, nu știu ce emisiune era, oricum cu un moșneac, ceva care nu știu ce, vorbea el de previziuni, de morți, de apocalipse, e domnul Tudor Barbu care mereu face nebunii și jumbuși lucruri pe la televizor, tot timpul vrea să sperie lumea. Oarde el așa. O să fie apocalipsa. Apropo de apocalipsă, să știi că eu nu mă sperii de apocalipsă. Apocalipsa o să vină întâi în America și după vreo 200 de ani o să ajungă și în România, care încă... Nu prea avem străzi, înțeleg ideea. Nu prea avem străzi și nici nu cred că o să fie foarte interesați. În România nici măcar nu poți să iei ceva, să zici că distrugi ceva. Da, emisiuni interesante la televizor. Amândouă emisiuni sunt foarte interesante, deși lumea a comentat foarte mult negativ despre X-Factor. Mie mi se pare că e ok X-Factorul. Acum fiecare cu gusturile lui. Eu am să-mi spun părerea, toată lumea s-a plâns că X-Factor a făcut niște audiențe foarte mici. A făcut niște audiențe foarte mici tocmai pentru că lumea este obișnuită cu stilul OTV, iar la România Au Talent s-a dat exact ceea ce a vrut România, adică melteneală, maneliști. Melteneală, prieteni. Maneliști, nebunii. Eu aici am văzut niște voci adevărate care chiar aveau ceva de spus. Bineînțeles că a mai fost și măicuța aia cosmică care a dat-o ea pe nebunii și a mai fost nu știu ce secretară care cânta prost, dar în rest lumea a fost foarte ok și chiar mi-a bucurat auzul, că până la urmă de asta se fac astfel de emisiuni, dacă e să vorbim. Ok, bun. Cam atât pentru săptămâna asta, noi ne vedem Cam puțin, dar va fi... Cum va spune și acum Mihail Ștefanu, l-am întrerupt puțin și săptămâna viitoare tot vineri ne vom auzi. Tot vineri la ora 8. Încercăm să păstrăm aceasta ora 8, tocmai pentru a obișnui utilizatorii. Bine, nu chiar ora 8. Bine, o să fie 8 în cursul zilei de vineri, în cursul zilei sau serii de vineri mai precis, o să aveți emisiunea. Nu vă impacientați, în fiecare vineri suntem aici. Invitatul fără nume și Mihai Ștefanu, vă mulțumesc, la revedere!